Nașii, care-s nașii? Nașii, băi. Cine-s nașii? Și copiii la cui? Ai copii, mă? Da. De ce? Aveți copii? Da. Și ăsta al nașilor de căsătorie copii, da? Bine. Și ăsta rămâne aici. Acolo nu știu. Aveți o hârtie, o adeverință? Eu cred că ai totul copie de certificat, n-astea erau copii. Ai adeverință de la bătăi. De la bătăi. Și cine ți-o dat aia? Și de la biserică unde tot de dat-o ea. Unde? Aici, la... La biserică? Da. La reformat. Dar zici că-i treaba asta. Păi voi nu sunteți ortodoxi, mă? Noi, da. Numai eu. Ea nu e. Soțul este, soția. Eu soțul ei. Acum am hotărât să fie împreună ortodoxi. Așa. Așa trebuie, da. Mulțumim. Așa. Și dumneavoastră ești naș. Da. Cu soția. Da. Asta nu ne trebuie. Asta rămâne la noi, da? Da. Ce botezăm pe Sofia Casandra, da? Da. Mâinile tale m-au făcut și m-au zidit. Mâinile tale m-au făcut și m-au zidit. Mâinile tale m-au făcut și m-au zidit. În numele Tău, Doamne, Dumnezeul adevărului și al unui a născut Fiului Tău și al Duhului Tău celui Sfânt, pun mâna mea pe roaba Ta aceasta, Sofia Casandra, care s-a învrednicit a scăpa către numele Tău cel Sfânt și a se păzi sub acoperimentul aritilor Tale. Depărtează de la dânsa înșelăciunea cea veche și o umple pe ea de credința cea într-o de nădejde și de dragoste, ca să cunoască că Tu ești unul Dumnezeu. Dumnezeu adevărat și unul născut este Fiul Tău, Domnul nostru Iisus Hristos și Duhul Tău cel Sfânt. Dă ei să umble întru toate poruncile Tale și cele plăcute Ție să păzească. Că te va face omul acestea viu, va fi prin trânsele. Scrie-o pe dânsa în cartea vieții Tale și împreună cu turma moștenirii Tale, ca să se preamărească de dânsa numele Tău cel Sfânt, al iubitului Tău Fiu, al Domnului nostru Iisus Hristos și al Duhului Tău celui de viață Dumnezeu. Să fie ochii Tăi totdeauna căutând cu milă spre ea și urechile Tale să asculte glasul rugăciunii ei. Veselește pe ea într-un lucru mâinilor ei și într-o neamul ei, ca să se mărturisească Ție închinându-se și slăvind numele Tău cel mare și prea înalt. Să Te laude purâturea în toate zilele vieții sale, că pe Tine Te laudă toate puterile cerești. Și a Ta este slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururia și în vecii vecilor. Amin. Amin. Domnului să ne rugăm, Doamne, miluiește! Ceartă-te pe Tine, diavole, Domnul cel ce a venit în lume și s-a sălășluit între oameni, ca să surpe tirania Ta și pe oameni să izbăvească cel ce vele în purterile cele potrivnice, a birui soarele întunecându-se, pământul clătinându-se, mormintele deschizându-se și trupurile sfinților sculându-se, care a zdrobit cu moartea pe moarte și a surpat pe cel ce avea stăpânirea morții, adică pe Tine, diavole, jură-te cu numele Lui Dumnezeu, care a arătat pomul vieții și a rânduit heruvim și sabie de foc ce se întorcea de-l străjuia. Cutremură-te și te depărtează, că te jur cu numele aceluia care a umblat ca pe uscat pe valurile mării și a certat viforul vântului, a cărui căutătură se acă adâncurile și groaza lui topește munții. Că acela și acum îți poruncește prin noi, temete și te depărtează de la zidirea aceasta, să nu te întorci nici să te ascunzi în ea, nici să o întâmpini pe ea, nici să lucrezi împotriva ei nici noaptea, nici ziua, nici dimineața, nici la amiază, ci te du în iadul tău până în ziua cea mare gătită judecății. Temete de Dumnezeu cel ce șade pe ruvim și caută spre adâncuri de care se cutremură îngerii, arhanghelii, scaunele, domniile, începătorile, stăpâniile, puterile, rubimii cei comuni și serafimii cu câte 6 ani, de care se cutremură cerul, pământul, marea și toate câte sunt întrânse. Ieși și te depărtează de la cea însemnată noul ales ostaș al lui Hristos, Dumnezeul nostru, că te jur cu numele aceluia care umblă pe aripile vânturilor și face pe îngerii săi duhuri și pe slugile sale pară de foc. Ieși și te depărtează de la zidia aceasta cu toată puterea ta și cu toți slujitorii tăi, că s-a preamărit numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururia și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm, Doamne, miluiește! Dumnezeul cel Sfânt, cel înfricoșător și slăvit, care este întru toate lucrurile și în tăria sa neajuns și nepătruns, cel ce mai înainte ți-a rânduit ție, diavole, pedeapsa muncii de vești prin noi nevrednici robii lui, sporuncește ție și la toată puterea cea împreună cu tine lucrătoare, să te depărtezi de la nou însemnat cu numele Domnului nostru Iisus Hristos, adevăratul nostru Dumnezeu. Juru-te, dar întru tot viclene și necurate și spurcate și urâte,
și Duhule străine cu puterea lui Iisus Hristos, care are toată puterea în cer și pe pământ, Cel ce a zis Duhului celui închis, odiești din nou de acum să nu mai intri între însul. Du-te, cunoaște-ți puterea ta și cea deșartă, care nici peste porci n-a avut stăpânirea, adu-ți aminte de Cel care ți-a poruncit ție după cererea ta să intri în urma porcilor. Temete de Dumnezeu, cu a cărui poruncă pământul pe apă s-a întărit, de Cel ce a zidit cerul și a pus înălțimilor lătar și văilor măsură, de Cel ce a pus nisipul lătar mării și în apă mare care are tare, de Cel ce se atinge de mulți și fumecă, de Cel ce se îmbracă cu lumina ca și cu o haină, de Cel ce a întins cerul ca un cor, de Cel ce a acoperit cu ape înălțimile lui, de Cel ce a așezat pământul pe temeliile lui și nu se va clătina în veacul veacului, de Cel ce cheamă apă mării și o varsă peste fața întregului pământ. Ești și te depărtează de la cea care se gătește către Sfânta Luminare, jură-te cu patima cea mântuitoare a Domnului nostru Iisus Hristos, cu cinstitul lui trup și cu venirea lui cea înfricoșătoare, că va veni și nu va zăbovi, să judece tot pământul și pe tine și pe toată puterea cea împreună lucrătoare cu tine să te muncească în ghena focului, dându-te în întunericul cel mai din afară, unde viermul nu doarme și focul nu se stinge. Că puterea este a lui Hristos, Dumnezeul nostru, împreună cu Tatăl și cu Duhul Sfânt, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm, Doamne, miluiește, Doamne, Savaot, Dumnezeul Israel, Cel ce tămăduiești toată boala și toată neputință, caută, Doamne, spre roaba ta aceasta, Sospia Casandra. Cearcă, cercetează și depărtează de la ea toată lucrarea diavolului, cearcă duhurile cele necurate și le depărtează și curățește lucrul mâinilor tale. Și lucrând cu grabnica ta lucrare, zdrobește de grabă pe Satana sub picioarele ei și dă biruință asupra lui și asupra duhurilor lui celor necurate, ca dobândind mila ta să se învrednicească de tainele tale cele nemuritoare și cerești ție mărire să-ți înalțe Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururia și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm, Doamne, miluiește, Stăpâne, Doamne, cel ce ești Cel care ai făcut pe om după chipul și asemănarea ta și ai de lui putința de a dobândi viața de veci. După aceea, căzând prin păcanul, ai trecut cu vederea ce ai rânduit mântuirea lumii prin întruparea Hristosului tău. Însus, Doamne, primește în împărăția ta cea cerească și făptura aceasta a ta, pe care ai izbăvit-o din robia vrăjmașului. Deschide ochii gândului ca să strălucească în ea lumina Evangheliei tale, însoțește viața ei cu înger de lumină, ca să o izbăvească pe ea de toată bântuiala potrivnicului, de întâmpinarea celui viclean, de demonul cel de amiază și de nălucirile cele rele. Depărtează de la dânsa pe tot vicleanul și necuratul duh care se ascunde și se încuivează în inima ei. Depărtează de la dânsa pe tot vicleanul și necuratul duh care se ascunde și se încuivează în inima ei. Depărtează de la dânsa pe tot vicleanul și necuratul duh care se ascunde și se încuivează în inima ei. Duhul înșelăciunii, Duhul vicleșugului, Duhul surgirii, și a toată lăcomia, Duhul minciunii și a toată necurăția care lucrează după învățătura diavolului. Și o făbăia o ai cuvântătoare turme cele sfinte a Hristosului tău, mădular cinstit al bisericii tale, frică și moștenitoare a împărăției tale, ca după poruncile tale viețuind și păzind pe cetea nestricată, și ferim veșmântul neîntinat să dobândească fericirea Sfinților în împărăția ta. Cu harul și cu îndurările și cu iubirea de oameni ale unui al Fiului tău, cu care împreună ești binecuvântat, cu Preasfântul, Bunul și de viață, Făcătorul tău, Duh, acum și pururia și în vecii vecilor. Amin. Întoarceți cu fața spre ușă. Naști. Auzi, poți să te duci. Te lepezi de Satana și de toate lucrurile lui și de tot slujitorul lui și de toată slujirea lui și de toată trufia lui, spuneți-mă, lepezi de Satana. Te lepezi de Satana și de toate lucrurile lui și de tot slujitorii lui și de toată slujirea lui și de toată trufia lui. Te lepezi de Satana și de toate lucrurile lui și de tot slujitorii lui și de toată slujirea lui și de toată trufia lui. Te-ai lepădat de Satana. Te-ai lepădat de Satana. Te-ai lepădat de Satana. Suflă și scuipă pe Satana. Întoarce cu fața spre Sfântul Altar. Dacă plânge care să o luați. Te unești cu Hristos. Mă unesc cu Hristos. Te unești cu Hristos. Mă unesc cu Hristos. Te-ai unit cu Hristos. M-am unit cu Hristos. Și crezi Lui. Cred Lui ca unui Împărat și Dumnezeu. Cred într-unul Dumnezeu, Tatăl, Făcător cerului și al pământului, al tuturor celor văzute și nevăzute, și într-unul Domn Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut, care din Tatăl s-a născut mai înainte de toți vecii, lumină din lumină, Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat, născut iar nu făcut, cel de ființă cu Tatăl, prin care toate s-au făcut, care pentru noi oamenii și pentru a noastră mântuire s-a pogorât din cerul și s-a întrupat de la Sfânt și din Fecioara Maria și s-a făcut om.
s-a răstignit pentru noi în zilele lui Ponțiu Pilat și a suferinit și s-a îngropat și a înviat a treia zi după Scripturi și s-a înălțat la ceruri și cade de-a dreapta Tatălui și va să vină cu slavă să judece vii și morții, a cărui împărăție nu va avea sfârșit. Și în Duhul Sfânt, Domnul de viață Văzătorul, care din Tatăl concede, Cel ce împreună cu Tatăl și cu Fiul este închinat și slăvit, care a venit prin proroci, într-una sfântă, sobornicească și apostolească biserică, mărturisesc un botez spre iertarea păcatelor, aștept învierea morților și viața veacului ce va să fie. Amin. Mă închin Tatălui și Fiului și Sfântului Duh Trei și de ființă și nedespărțit. Binecuvântat este Dumnezeu care voiește ca toți oamenii să se mântuiască și la cunoștința adevărului să vină acum și pururia și în vecii vecilor. Domnului să ne curăm, Doamne, Stăpâne, Doamne, acum și pururia și în vecii vecilor. Amin. O să stai aici cu ea. Să ține în brațe, că așa o vei agita. Bine. Fa așa. Fa așa să Asta puteți pune aici acum. Și duceți să o ștergeți după aceea. Da? Binecuvântată este împărăția Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururia și în vecii vecilor. Amin. În pacea Domnului să ne rugăm pentru pacea de sus și pentru mântuirea sufletelor noastre, pentru ca vrednică să se facă de împărăția cea nestricăcioasă aceasta care se botează în apa aceasta, pentru aceasta care vine acum la Sfânta Luminare, pentru mântuirea ei, pentru ca să se arate ea Fiica Luminii și moștenitoare veșnicelor bunătăți, pentru ca să se facă ea împreună sădită și părtașă morții și învierii lui Hristos, Dumnezeul nostru, pentru ca să-și păzească ea haina botezului și logodirea Duhului neîntinată și fără prihană în ziua cea înfricoșătoare lui Hristos, Dumnezeul nostru, pentru ca să se facă ei apa aceasta vai naștere de-a doua spre iertarea păcatelor, spre îmbrăcămintea nestricăciuni, pentru ca să audă Domnul Dumnezeu glasul rugăciunii noastre, pentru ca să fim izbăviți ea și noi de tot necazul, mânia, primejdea și nevoia, apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Pe prea sfânta, curata, prea binecuvântată, mărita stăpâna noastră, de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioara Maria, cu toți Sfinții să o pomenim, pe noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră lui Hristos, Dumnezeu să o dăm. Mare ești, Doamne, și minunate sunt lucrurile Tale și niciun cuvânt nu este de ajuns spre lauda minunilor Tale. Mare ești, Doamne, și minunate sunt lucrurile Tale și niciun cuvânt nu este de ajuns spre lauda minunilor Tale. Mare ești, Doamne, și minunate sunt lucrurile Tale și niciun cuvânt nu este de ajuns spre lauda minunilor Tale. Să se zdrobească sub semnul chipului crucii Tale toate puterile cele potrivnice. Să se zdrobească sub semnul chipului crucii Tale toate puterile cele potrivnice. Să se zdrobească sub semnul chipului crucii Tale toate puterile cele potrivnice. Să luăm aminte, aliluia! Să luăm aminte, aliluia! Să luăm aminte, aliluia! Binecuvântat este Dumnezeu Cel ce luminează și sfințește pe tot omul care vine în lume acum și pururia și în vecii vecilor. Amin. Se unge roaba lui Dumnezeu, Sofia Casandra. Soare stă în picioare. Nu stă în picioare. Nu. Lăsați-o așa. Ca să-i dați trampii jos până sub genunchi. Cum de lemnul bucuriei, vede să nu cadă. În numele Tatălui și al Fiului, vede să nu cadă, să o țineți bine. A Sfântului Duh. Amin. Spre tămăduirea sufletului și al trupului, mâinile Tale m-au făcut și m-au făcut, asumându-le între căile Tale. Încă așa va trebui să avem acces de două. Acum o luați în brațe, cu fața în jos, veniți pe Hristos aici la suflet.
aceea După aia. Uite pe cust, uite pe cust. Sofia! Roaba lui Dumnezeu să fie Casandra, în numele Tatălui, și al Fiului, și al Sfântului Duh. Amin. Să bine să nu udați pe haine, lasă-l cu fața în jos. O să ia mănică. Dumnezeu să fie Casandra, haine pe vieți, în numele Tatălui, și al Fiului, și al Sfântului Duh. Amin. Să ștergeți bine, amin. Dă-mi haină luminoasă, cela ce te îmbraci cu lumina, ca și cu haină, mult milostive, Hristoase, Dumnezeul nostru. Binecuvântat ești, Doamne, Dumnezeul nostru, Atoțiitorule, izvorul bunătăților, soarele dreptății, care celor ce erau în întuneriri le-ai strălucit lumina mântuirii prin arătarea unui născut Fiului Tău și Dumnezeului nostru. Și ne dărui nouă nevrednicilor fericita curățire prin Sfântul Botez și dumnezeiasca sfințire prin ungerea cea făcătoare de viață, care și acum ai binevoit a naște din nou de roaba ta aceasta, Sofia, Casandra. Luminată prin apă și prin dușie de lumini, iertare păcatelor celor de voie și celor fără de voie, însuși stăpâne prea îndurate, împărate al tuturor, dăruiește pe putea darului Sfântului și puternicului și înțeleptului Tău, și cu mine care a Sfântului Duh și a Sfântului Sfânt al Hristosului Tău. Păzește-o pe dânsa într-o sfințenia ta, întărește-o în credință ortodoxă, izbăvește-o de cel rău și de toate uneturile lui, și păzește sufletul meu în cruca ta cea mântuitoare, în curăție și dreptate, ca într-un lucru și cuvântul bineplăcând ție să se facă chipă și mășinătoare cereștilor tale împărățești. Că Tu ești Dumnezeul nostru, Dumnezeu care minuiești și mântuiești și ție mărire ți înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururia și în vecii vecilor. Amin. Lasă la mama ei, că de-abia s-a liniștit, lasă-o acolo. Să-i dați, hai de aici așa în partea asta, dai strampii până sub genunchi jos, tot așa să o ungem. Și sunt toți ceilalți în spate. Așa e bine. Cu putea darului Sfântului Duh, amin. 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 Ștergem și gata. Toți în Hristos v-ați botezat, în Hristos v-ați și îmbrăcat.